Bună, fetelor, și bine ați venit din nou pe canalul meu de YouTube. Mi-era doar să fac un video pe YouTube. Dacă mă urmăriți pe Instagram, știți deja unele dintre voi că am fost într-o vacanță acasă. Ce ciudat să mă merg într-o vacanță acasă. Am fost în România și, bineînțeles, că mi-am luat câteva chestii pentru... Motivul pentru care mi le-am luat este că, de exemplu, aici, în Germania, foarte greu găsesc The Ordinary. Cu toate că, mă rog, am intrat pe site-ul lor, mă rog, e opțiunea aceea să plătești cu PayPal, pe care eu o am, dar, mă rog, la final nu mă lasă să finalizez comanda. Și așa că am fost în mall, în Cluj, și am zis, am intrat în Douglas, cred, și acolo am găsit The Ordinary și acesta este și primul produs cu care o să încep. The Ordinary Hair Care Multi-Peptide Serum for Hair Density. Acum, nu că aș avea eu foarte mare nevoie de mai multă densitate a părului, dar am folosit produsul ăsta acum 2 ani și mi-a plăcut foarte mult. Nu l-am mai folosit pentru că, evident, nu am foarte mare nevoie. Dar toamna, nu știu ce se întâmplă, se regenerează părul probabil și îmi cade puțin mai mult decât de obicei. Așa că am ales să mi-l iau. L-am folosit deja, este destul de mare, are 60 de mililitri are sticluța și cam așa arată. Îmi place foarte mult că are pipeta foarte, foarte lungă. Să vă arăt. Deci are o pipetă destul de lungă. Foarte încântată de produsul ăsta. Îmi place foarte mult că nu trebuie să-l clătesc atunci când îl aplic pe scalp. Deci îl aplic noaptea ca un tratament și la revedere, acționează. Îl ador, chiar îmi place foarte mult și vă recomand. Următorul produs pe care mi l-am luat, ca să rămânem în la aceeași companie, este tot de la The Ordinary, Caffeine Solution 5% plus bla bla bla. L-am luat la recomandarea unei fete foarte drăguțe, era Bela, mulțumesc. Este foarte bun pentru cearcănele de sub ochi. Deci e wow! Îl aplic seara, câteodată și dimineața. Îmi place foarte mult pentru că chiar reduce pigmentarea asta care pe mine mă disperă. Următorul produs pe care mi l-am luat este, de fapt nu este nicio surpriză, dacă mă urmăriți pe TikTok, până aici să mă urmăriți, este René Furterer trifazic. L-am luat din România pentru că la farmacia la care merg aici nu mai este. Nu știu, nu înțeleg ce s-a întâmplat, de ce nu mai e René Furterer. Mi-a venit să cred că am intrat și n-am mai văzut. Au un stand, fiecare brand are un stand și mă uitam. Nu cred. Unde e René Furterer trifazic. Deci șamponul ăsta e super bun, mai ales dacă te confrunți cu căderea părului. Dă și un volum foarte mare și stimulează creșterea părului pentru că are uleiuri esențiale. Deci aș putea să vorbesc despre șamponul acesta până mâine. Dar o să vă scutesc și... Deci, încă un produs pentru păr. Până acum, ăsta e al doilea. 1, 2. Următorul produs pe care mi l-am luat este Forcapil. Măi, sincer, uit să le iau. Asta este o problemă. Știți deja, Forcapil foarte bun pentru căderea părului și foarte bun și pentru unghii. Eu mi l-am luat doar cel pentru păr. Nu știu, nu am nicio problemă cu noua gamă, cea cu keratină, dar mie îmi place foarte mult să știu că un produs este doar pentru o anumită chestie. Deci să fie doar pentru păr. De asta mi-am luat cel cu verde, anticădere. Acum sper să-mi și amintesc să le iau, că altfel degeaba. Ne întoarcem din nou la skincare. Mario Badescu Facial Spray. Are aloe, ierburi
și apă de trandafiri. Miroase atât de frumos. Mie îmi place foarte, foarte mult. Mă rog, Paul zice că miroase a tămâie. Dar nu. Eu miros foarte frumos și ăsta la mea din Sephora a fost 35 de lei, cred că și are 60 de mililitri, e destul de măricel. Următorul produs pe care mi l-am luat este de la Elf Cosmetics, este o paletă de contur cremă. Inițial am mers în Douglas și am văzut-o în Douglas și nu aveau pe stoc, aveau doar testerul, nu mai era paleta. Și am zis, mai nu se poate, are niște culori foarte frumoase și motivul pentru care am luat-o este că mi se termină conturul meu. Eu folosesc paleta asta de la Rimmel London, o ador paleta asta, dar din păcate nu o mai găsesc, pentru că asta e mult mai ieftină decât cea de la Elf și sunt foarte aproape să termin și așa am zis, mai hai să-mi iau, are niște culori. Ce să mai zic? Ce să zic, o ador. Abia aștept să și folosesc. Următorul produs pe care mi l-am luat este un produs care mi aduce foarte multe amintiri frumoase. Mă rog, nostalgia, nu știu, nostalgia anilor trecuți. Este un parfum de la Avon, Little Black Dress. Băi, dar parfumul ăsta, nu știu, mi-amintește de când mergeam cu dansurile în turnee, de să mă și dau. Ba, mi-am amintesc că am fost, nu mai știu unde am fost odată cu dansurile și am fost în... Mă rog, am fost într-un hotel și îl avea o fată, o colegă de-a mea, avea parfumul ăsta. Nu am văzut ce parfum e, dar am simțit mirosul și... Ce parfum e ăsta? Zi-mi, te rog, și când mi-a spus... Ea era reprezentantă Avon atunci. Și când am folosit, mamă, eu tot furam după aceea, dai să mă dau cu parfumul ăla, pot să-ți iau parfumul, pot să-ți iau... Bun. Următoarele produse nu le-am luat din România, le-am luat de aici, pentru că, de exemplu, peria mea favorită de păr din toate timpurile și cred că o să folosesc toată viața peria asta de păr, am uitat în România. Când am ajuns înapoi, nu mai găseam. Unde e peria? Unde mi-e peria? Unde mi-e peria? Nu mi era. Și am vorbit cu sora mea și ea, până la urmă, era... Mamă, un pic. Vielen Dank. Asta e cât capul meu, cana asta. E cât capul meu. Am capul mare. Da. Nu. Ce spuneam? The wet brush. Am uitat-o acasă. Am murit. Exagerez, dar e peria mea preferată, doar asta, de când mi-am cumpărat-o, doar asta o folosesc și cea roz, care e tot de la The Wet Brush. Cea roz e foarte bună pe părul uscat. Dar asta, neagră, merge super bine și pe părul uscat și pe părul ud. O ador și a trebuit să-mi iau. Din nou, nici măcar n-am desfăcut-o ca să vă arăt. Următorul produs pe care mi l-am luat tot pentru păr este... Este natural, asta ador că e natural. Este de la Nature Love Living Therapy Tea Tree and Mint. Un tratament fără clătire care se aplică pe părul umed. Cred că poți să-l aplici și pe... nu pe părul uscat, nu, doar pe părul umed. Deci ăștia au și Apple Cider Vinegar Hair Rinse, dar eu nu l-am văzut. Asta l-am găsit în TK Maxx, în mall. Păi și când am văzut că e doar 4 euro, am zis nu se poate.
și chiar l-am încercat și chiar e super bun. Ultima dată când mi-am spălat părul, am postat video-ul pe TikTok, să vă uitați. Și da, super, super bun. Încă mai folosesc cel de la L'Oreal No Haircut Cream, acela va fi Mi Corazon, para siempre, dar acesta mi se termină oricum și să încerc ceva mai natural. Și ultimul produs pe care mi l-am luat sunt 2 bureței de la Real Techniques. Este Miracle Complexion Sponge. E cunoscut, e viral, toată lumea știe bureței ăștia pentru față de la Real Techniques. Nu i-am încercat niciodată și sincer nici nu i-aș fi încercat dacă aș fi găsit acasă bureței ăștia. Nici nu știu de câți ani eu mi-aplic machiajul cu bureței ăștia. Sunt mega moi, foarte, foarte buni pentru aplicarea bazelor mai ales, dar mi se termină, nu am găsit acasă, nici aici nu am găsit și am zis, băi, hai să încerc ăștia și să vedem cum va fi. Sunt foarte curioasă și să vedem dacă se ridică la nivelul așteptărilor, pentru că au foarte multe susținătoare. Dragile mele, cam asta a fost pentru video de astăzi. Mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, să vă abonați canalului meu de YouTube și, bineînțeles, să mă urmăriți și pe TikTok, pentru că e cel mai frumos loc. Wow, am făcut o rimă! Dar și pe Instagram. Vă pup! Și ne vedem în următorul video.